Sunt ca astăzi vreau să fac un video cu asta. Același dintr-un video e de piele cartonată cu elasticul. Și vreau să vă arăt ce am scris. Vreau o să o pun așa. De fapt, o dau aici, că nu-mi place să aici așa. Aici e violetă, uitați aici. Violetă. Aici ce fac eu? Să dezir, să mănânc ce completat. Aici e numele prietenii mele, cel mai pune Ștefi. Ștefi, dacă te uiți pe YouTube și te uiți la video-ul ăsta, bună. Așa. Aici au niște numere, am scris Bianca, un peu, Bianca. Aici mă uitam la un video. Aici am încercat să desenez păghita din Descendențe. În rest n-am mai făcut. Au mai rămas foarte multe pagini. Deci, extra multe pagini. Da, foarte și mai vreau să vă arăt gheața în care am ținut-o. E cu Frozen, are altă carte. Am un album de poze, o carte cu poveste, încă un album de poze. Asta de la Avon, un carte cu cântece, desene. Aici e Ana, eu par așa, Els, pe spate e așa, complet înțeles. E mic, nu mai are buzunărașe. Aici scrie Frozen. Următorul episod o să vă arăt mele stații așa să le iau să vi le arăt cum arată așa pe din afară. De fapt, vi le arăt acum. Asta și asta. Să vă arăt pe asta. Uitați un pic să arăt. Așa e. Acolo e casa încălțălă. Aici așa. Am decorate și să ajungem în Spania. Următoarea. Să ajungem ca să la animalul meu de pluș. Nu spuneți nimănui, dar îmi plac animalele de pluș. Uitați. Aici scrie Teddy, am făcut căsuța. Aici. Mersi că ați urmărit. Dați like, share, subscribe. Da? Și în următorul videoclip o să vă arăt blogul meu de desene enorm și o să facem un desen împreună. Poate chiar facem o hartă împreună. Da. Eu n-am mai scris de foarte mult timp în această carnețel. E foarte micuț. Foarte micuț. Dacă le așa e mare, dar e așa. Ok, e un pic mare. Așa e. Pentru că când filmezi se vede altfel. Dacă îl ai aproape e mare. Dacă îl pui jos, e mic. Și dacă îl pui la mijloc, e normal.
așa cum. Ați vrea blocul meu de desen enorm și o să mă vedeți cu niște ochelari și să-l cunoașteți pe Teddy. Pa, pa!